Me a text message. I was in a meeting, a weekend meeting, preaching Friday, Saturday, and Sunday morning. And he said, Perry, can you give me a call? I have some information that has come to my attention. Of course, when a friend of yours does that you know quite well, you have no idea what information they're talking about. And I'm not going to go into great detail, but there were a large number of pastors that had been invited to go to a certain state to hear some men in the United States government and others share with them a concern that they had. And this particular man, and I'll not name him, and then we may end up doing some teachings with him or having an event at his church. He has a great church. But he said, Perry, what they're about to release, from what we're hearing, there's going to be a release concerning aliens and concerning unidentified flying object spacecraft, that some of the people who were in the meeting were telling us as pastors, you need to prepare your people and you need to get ready to answer them for what you're about to hear being released. And some of it has to do with crafts that have been discovered that are not allegedly a part of our planet, and the materials they're made of are not a part of our planet. Very strange reptilian-looking creatures and other things that almost sound like something out of a sci-fi movie or an Orson Welles book. Deci ați auzit, da? Le spun acum pastorilor să-și pregătească congregațiile pentru ceea ce urmează să audă, pentru că într-o zi, cât de curând, o mulțime de oameni vor dispărea de pe suprafața acestui pământ. Iisus va veni să-și îndepărteze mireasa, biserica lui, da, trupul de credincioși, înainte ca mânia lui să se reverse peste această lume rebelă și necredincioasă. Și vor explica acest eveniment cu o agendă extraterestră, fie o invazie, pentru că dacă creezi un eveniment care instigă frică, oamenii se vor uni, se vor unifica mai ușor pentru că apoi să le fie lor mai ușor să implementeze un guvern mondial unic, da? Sau mai este o variantă, cum spun cei din New Age, vor veni aici și vor spune că ei sunt creatorii noștri, că ei vin cu gânduri de pace și se vor da drept salvatorii umanității, spunând că au venit să ajute ca omenirea să nu se autodistrugă. Haideți să mai vedem și firul narrativ al acestei versiuni. It's not just going to be this narrative that we've always talked about, is that, that they're going to profess to be our creator. I believe it's going to be, okay, not only did we create you and seed you here, but we have been your watchers. We have been watching you from a distance. So we realized that we had created something that would quickly turn on themselves and kill each other off. And we wanted to make sure that you guys survive because we got plans for you and we've been using you. We created religion. We created the Muslim faith. We created the Buddhist faith. We created Krishna. And we created Jesus Christ. We created all of them. We wrote all your Bibles, and because we knew the whole world would not agree with one religion. So we created a bunch of religions, and we gave you all these religions so that you could all have something, a God to believe in, so that you wouldn't turn on each other, and you'd have a purpose that you'd never know about us. And our goal is to just sort of stay out of the way and manage things from behind. But you guys have got out of control. Now you're going to war. Now you got nuclear weapons. And if we don't step in, you're going to annihilate yourself completely. So we've got the answer. So they're going to show the world, and it's a false narrative, that we have always controlled you and we can control you now. So what is the ultimate goal of that? It is to make man feel subservient to this force. That's always what it's been. The devil knows that he cannot defeat God. So if he can defeat man, by proxy in his mind, he feels like he's defeated God because we were created in his image. So when he looks at us, he sees God.
He sees the image of God. So he understands I can't do what I want to do without them. So I've got to convince them that I'm the answer. Deci da, după cum puteți vedea, asta este agenda care se tot propagă acum pe toate căile în aceste zile. Ne pregătesc pentru așa zisa marea dezvăluire. Dar în opinia mea, această mare dezvăluire face parte din marea înșelăciune, din lucrarea de rătăcire pe care Dumnezeu va trimite celor ce rămân în urmă după răpirea bisericii, celor ce nu și-au pus încrederea în Domnul Iisus Hristos pentru mântuirea lor. Nu știu exact când anume pe cronologia lui Dumnezeu se va întâmpla asta, dar vine cu siguranță și când vor apărea, cel mai probabil asta vor spune că noi v-am creat, noi suntem strămoșii voștri și suntem aici pentru a vă ajuta să vă salvați de voi înșivă, de autodistrugere. Și vă vom ajuta să obțineți divinitatea și să treceți prin ascensiune. Noi vom ajuta omenirea să urce în epoca de aur. Vom crea o utopie pe această planetă. Și vă vom ajuta să evoluați ca specie astfel încât să vă amintiți de propria voastră divinitate. Și practic este aceeași minciună de la bun început, dragi prieteni. Asta este exact ceea ce șarpele i-a spus Evei. Dacă mănânci din acest fruct vei fi ca Dumnezeu. Asta este conștiința lui Hristos a New Age-ului. Nu este calea lui Hristos, da? Calea lui Hristos este să te smerești și să spui am nevoie de un mântuitor, de un salvator, în loc să încerci să fii tu propriul tău salvator, să fii tu un Dumnezeu cu D mic, da? Și vreau să spun un lucru, extraterestrii nu există, dragi prieteni, este un psyop și sunt de fapt ființe demonice interdimensionale, sunt îngeri căzuți care au fost alungați din împărăția cerurilor, da? Îngeri căzuți și sămânța lor, așa că nu-i credeți, Isus este singura cale, singurul adevăr și viața. Numai prin El poți fi mântuit, numai prin El poți ajunge sus la cer. Și există o eternitate după această viață și depinde de alegerea pe care o faci tu aici și acum, unde îți vei petrece acea eternitate. Așa că te rog, cheamă numele Domnului acum până nu este prea târziu și invită-L în viața ta. El este dispus să ierte orice, dragi prieteni, și și-a dat viața pentru voi. Te iubește din suflet și te vrea sus la cer. Dar alegerea este a ta, pentru că El nu ia pe nimeni cu forța. Și pe lângă faptul că îi mai avem pe toți acești pastori care s-au întrunit acum pentru a fi informați și instruiți despre extraterestri, aceste entități demonice, și acum unii dintre ei ies și spun public că ești pe cale practic să vezi acești demoni în tărâmul nostru, în această lume. Mulți dintre ei, desigur, sunt deja predați satanei și apoi mai avem aceeași agendă a extraterestrilor din perspectiva New Age, care îi portretizează drept salvatorii umanității. Dar asta nu e tot, dragi prieteni. Pe lângă asta am mai avut și evenimentul de la Met Gala din acest an, acum 2 zile, unde din nou se pare că tema costumaților a fost pe același subiect, extraterestri și îngeri căzuți. O avem aici pe Katy Perry, cu 6 degete la mână și știm din Biblie că nefilimii sunt cei care aveau 6 degete la mână. Ne spune asta în 2 Samuel 21:20, în primul Cronici 20:6. Și să nu credeți că este întâmplător, dragi prieteni, ei știu aceste lucruri, Satana cunoaște Scripturile mai bine decât noi toți la un loc, da? Ei doar își bat joc de noi și țineți cont că lumea publică unde aceste vedete se desfășoară este nimic altceva decât o scenetă, un show, da? Fiecare își joacă propriul rol și noi suntem spectatorii care urmărim desfășurarea acestor evenimente și ritualuri demonice. Pentru că de ce s-ar mai ascunde acum? Totul se desfășoară sub ochii noștri, fără niciun fel de filtru. Acești oameni care slujesc satanei și au semnat contracte în sânge cu însuși diavolul pentru faimă și putere, nu se mai ascund. Totul este acum pe față, fac ritualuri demonice chiar sub ochii noștri.